Pentru nativii din semnul Gemenilor, soarele aproape nu mai este un aliat al lor. În ziua de 21 iulie, el pășește în semnul racului, intră în casa a doua a cerului acestor nativi și dezvoltă o serie de preocupări financiare sau materiale. Deocamdată energetic, soarele nu le oferă decât o singură zi, un statut privilegiat. Rămâne Mercur, guvernatorul lor, să susțină un ajutor din astral. Acest ajutor vine printr-o nouă ordine mentală. Ei vor gândi într-un chip novator, tineresc, aerisit, elaborat, intelectual, rafinat, subtil, inteligent, eficient, modern sau privind către viitor. Tot ce fac are o conotație care ține de transformare sau de inedit. Sunt ființe originale care reușesc să se smulgă din noianul preocupărilor anoste cotidiene într-un chip interesant, agreabil și plăcut. Este în continuare un moment al gemenilor, chiar dacă soarele nu le mai tranzitează semnul natal. În schimb, casa banilor poate să devină interesantă. Nu îndrăznesc să spun spectaculoasă, dar ceva se va schimba. Dacă ținem cont de faptul că luna nouă se instalează pe 22 iunie în acest sector, este clar că măcar pentru o lună de zile, din punct de vedere bănesc sau material, sau al câștigurilor de substanță, gemenii vor fi avantajați. Dar lucrurile țin mai ales de domiciliu, de casă, de familie, ori acești bani sunt îndreptați către echilibrul membrilor de familie. Ori sprijinul familiei este esențial în obținerea unui câștig. Garantează pentru ei, sacrifică ceva, bani, bunuri, casă, răbdare, timp, relații. Mâna de ajutor se poate materializa în chipuri infinite. Că este vorba de susținere, de idei, de vocație familială, că este vorba de solidaritate, nu contează. Gemenii beneficiază de această participare colectivă a celor cu care se înrudesc, prin relații pe hârtie, adică rudenie externă, sau o rudenie internă, o rudenie de sânge. În acest chip, gemenii reușesc să strângă legăturile de familie. Luna pe 26 iunie se află pe casa a treia în Leu și reușește cu Jupiter să le provoace un stres. Este vorba mai întâi de un stres interior, ca și cum li se strânge inima, de frică, de spaimă, de groază. Fie aud lucruri care nu le convin, fie se tem că vor primi informații alarmante. Această stare de veche asupra vieții de fiecare zi se asociază cu muncă și efort și cu o anume discrepanță interioară. Ceva începe să nu meargă în lăuntrul lor, nu pentru că ar fi bolnavi, ci pentru că psihicul este supra-solicitat. De aceea, pe 26 iunie s-ar putea să cedeze nervos, să facă o mică criză. Ea nu este o criză de orgoliu și de identitate, este o criză de implicare sau de radicalizare. Încep să nu mai fie de acord cu mofturile și pretențiile celor din jur. Încep să nu mai fie de acord cu ceea ce li se impune. Sau încep să nu mai creadă într-o serie de idei, ori de oameni, de programe pe care au mizat, pentru care au lucrat, s-au sacrificat, în care au sperat sau pe care s-au bazat pentru propria lor evoluție. Cu cât persoana este mai vizibilă din punct de vedere public, este mai importantă din punct de vedere social și are o meserie cu largi determinări pe viața altora, cu atât tranzitul din ziua de 26 iunie este mai important, pentru că îi bagă pe aceștia într-o criză de conștiință. Dacă este bine să mai facă ceea ce au făcut, dacă este bine să continue, dacă e bine să dezvolte, dacă nu cumva este bine să rupă un context în care au intrat de bunăvoie, să părăsească un segment de viață și activitate, să facă stânga împrejur și să lase o persoană sau un grup, mai ales dacă acela se constituie într-un grup de presiune și interes, de capul lor, singur sau de izbeliște. Nu în sensul că îi părăsesc la greu pe aceea, ci se detașează de turnura pe care o serie de evenimente le iau în defavoarea gemenilor. Încep să vadă că o serie de lucruri nu sunt productive, devin lezante, costisitoare și pe termen lung s-ar putea să nu merite nici efortul, ori să se transforme în niște secvențe de viață periculoase.
Vor spune: cu acest om nu mai lucrez, în această idee nu mai cred, eu în acea clădire nu mai calc, eu pe acolo nu mă duc, eu la acele ședințe nu mai particip, eu decizii de acest fel nu mai aprob și tot așa. Își vor face jurăminte și promisiuni, pentru că este o componentă jupiteriană, se gândesc la legalitate, la normalitate sau la modalitățile de a-și păstra o anume distanță față de derapajele pe care o serie de segmente în care au intrat, cum spuneam, încep să nu mai poată fi ținute sub control, nici de ei, nici de alții. Nu odată vor avea senzația că sunt puși la încercare și să nu uităm că acest semn, care ține de crucea mobilă, are în continuare provocări dinspre Uranus și Saturn. Sunt provocări de destin, sunt locuri drastice, sunt locuri grele, nici pe departe nu le-au rezolvat și dacă au impresia că lucrurile țin doar pe bază de mică răbdare, las că trece într-o lună, două, se înșală. Îi anunț pe această cale, pe nativii din semnul Gemenilor, că provocările încep să revină, se mulțesc, devin mai complicate și mai agresive și încep să-i pună la încercare de-abia de acum încolo. Încă iunie și o bună parte din iulie este bine. De aceea trebuie să se întărească și să se limpezească pentru ceea ce se va întâmpla în viața lor, mai ales în momentul în care soarele va tranzita semnul Fecioarei și, târziu în iarnă, semnul Gemenilor. Deocamdată este încă bine, deocamdată este încă frumos și deocamdată Uranus și Saturn nu sunt într-un moment atât de stringent cum îl vor trăi și îl vor remarca pe pielea lor peste niște săptămâni. De aceea, acest mic beneficiu astral trebuie valorificat, trăit și prețuit la adevărata valoare.